înțeleg ce face coaie, eu nu pot să înțeleg ce face pula mea coaie, să moară în cancer, tican prost coaie. Păi ce pot să fac, ce e posibil să facă coaie, atât de deep coaie. Păi ce face coaie copilul ăla, ce face copilul ăla, pula mea? Eu cu coaie tot cu bani. Asta ce face? Tot ce le nimic? Așa, frate! Vedeți care e fanul ăsta? Oh, i-am dat cumva și le-am luat. Mai bun jucător am dat cu aia. Ce mai bun jucător cu aia? Ce facem, domnule? Are cam mic. Cam epic are cu aia. Niciodată nu ne-a nu pot să te... Scoți crucii. Să piardă. Da, ce trebuie? Păi asta e problema, că dacă dă cu playeri care le frică cu aia și nu se bată și asta dacă campează prin zone, o să vezi cu aia că o să facă multe puncte de... Hai la heal-off. Haide, win. La.
Ok, cealaltă. Ei, ce la o hartă. Mamă, stai. Am pula de cealaltă. Au murit în... E over, bă. Cred că iau locul de sper. Ce? Deci m-am dus să storm așa early? Chiar stau aici. M-a blocat demon. Vezi că tu... Twitch, Turtle. Ah, wa! Ai mai muniții pula pe câteva. Ai low, n-ai nevoie de două place-uri. Dar dai con? Da. Cu Am nevoie de 273 dai 273. con? 273. 274. Na, dar e aici, că mai îți bagă-ți... Alea pe puțin mai bagă-ți un smoke, ceva. Mi-a bagat altul. Dar se că s-a culcat, cred că nu s-a mai uitat. Ia uite, ăla a făcut... Ia ți-arme, ia ți-arme, ia ți-arme. Nu că nu mai îmi dă banii. Facea la regulă. Bine, dar aveți să-și ajunge în zonă, moși. Ai prezent toți fații mei, am dat-o pe asta. Și-a dat secure, backball și rapid în gun. Dă-i cu click dreapta în tot pe acolo. Nu mai am dai- baterie. Nu mai am baterie. Oricum nu ține să Ia haiul, că n-are meciul haiul. Ia haiul. Nu sare, să moară.